Scania R500. Problema cu care a venit mașina în serviciu, i-am făcut schimburile de ulei, inclusiv schimbul de ulei de la cutia de viteză. În momentul când am demontat bușonul și am dat drumul la ulei, pe magnetul de la bușon am găsit două bucăți de colivie de rulment. Am studiat manualul tehnic al cutiei de viteză și am găsit că singurul rulment cu bile și cu colivie, cel mai accesibil ar fi cel de la capacul din spate de la cutie. Așa că am demontat intarderul și capacul din spate, flanșa, și am scos acest rulment. În partea din spate se văd bilele libere, 3 bile libere. Aici vine capacul, avem senzor de turație la ieșirea din cutie și impulsorul de la tahograf. Capacul din spate la cutie are locașul pentru intarder. Aici e un pinion intermediar care merge paralel, intarderul merge paralel cu flanșa de la cutia de viteză. Acolo e o capac pentru priză de basculare și aici cele două supape care acționează merg în paralel și acționează furca de la gamă. Intarderul primește comandă de la o supapă de aer, împinge un piston. În el vine turbina cu care se umple cu ulei, se înfrânează cutia și merg în paralel cu flanșa de la cardan, ține cutia înfrânată. Acesta e intarderul. Aici are partea de ulei, partea de turbină și partea de acționare. În partea de jos sunt furtunele de duc uleiul sus la răcitor. Aici e comanda de aer. Nivelul, intarderul are ungere separată față de cutiile de ZF și ungerea se face cu ulei cu ATF.
Aici merge retarderul. Aici e retarderul, union intermediar și ieșirea de la planșet. Aici este pistonul de împinge uleiul cu presiune către intarder. Aici este răcitorul la intarder. Supapa de comandă a intarderului. Aici supapa de la jumătăți.